Se apropie cea mai magică perioadă a anului, sărbătorile de iarnă. Și ce poate fi mai plăcut decât să întâmpini anul nou într-o casă curată, strălucitoare și plină de confort. Compania de cleaning Cristal Minaș, cu experiență de peste 13 ani în curățenie profesională, transformă fiecare spațiu într-un loc strălucitor și perfect organizat. Echipa noastră profesionistă se ocupă de toate detaliile, astfel încât tu să te relaxezi și să te bucuri de sărbători. În cadrul ofertei speciale din 5 decembrie până la 5 februarie anului 2025, comandă curățenie generală și vei primi curățarea chimică unei canapelei sau saltelei în cadou. Scrie-ne direct în mesaj privat sau sună acum pe numărul de telefon 0695 64 222.